Fura, ce cale aici, hai să-mi dau bluza jos, da, mami? Da, mami, la spectacol este cald. Tan ta tan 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 ta tan. Ce închisis? Toți pe ușa aia. Eu uite-mă cum se închisesc. Să trebuiască să, nu știu, să vă adunați, iar acum vă rog frumos cu camere deschise să vă văd eu, luați-vă un caietel și notați-vă ce aveți să spună din vă rog frumos. Să nu vă... Aici se dansează, ok. Tam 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 tam. Filmăm de 28 de tam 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 pam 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 pam. Mai taci, Andrei, un pic. Luciana, vrei să dansezi aici la spectacol? Nu. Uite câți oameni. Tam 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 tam. Lasă, nu mi-l trage. Uite câți oameni, vezi? Da. Tam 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 tam. Tap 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 tap. Trebuie să mă arăt și aici. Ia, că nu. Că sunt Nu, level bad. și se vede. Nu mă, că este noapte. Ca idee, fii atentă. Acum, mă auzi ea? Da, aud. Haide. Stai un pic, stai să spun și la Sia încă o dată. Vreți să vă culcați? Nu. Sia, cu ce ani ești născută? Level bad. Eu sunt 2008. Culcă-vă. E camera oprită, ho! Culcați-vă. Tam tam tam. Tu mă ia, Cu tot lume aici. Ia, apăs pe buton. Dar dați-vă... Uite șeful. Noi plătim biletul. Cum adică? dar poate că, Te că apăs pe buton. poate că n-ar fi rău să plătești. Noi plătim biletul. Că tu ești 12 pe aici, că stai. Tu ești piciulaină, ai Aba, chiar nu. că ăștia pe copii ăștia cum se pune Oh, m-a dat afară. Astea 2 săptămâni ar trebui și noi cum suntem Tăp, acasă. tăp, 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 tăp. Apăsați Idee, ok. pe buton. Că s-au cerut numai alții ăștia ca care... Tăp, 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 Se tăp. cer ca idee, ca să știi și tu. Paipurile, Haide, picioarele, uitați-vă. Mama, nu știu cum să zic, dacă să vă vadă că trebuie să pun aici ăsta telefonul să se vadă de fiurile, Tăm, pliam, Pune pe masă și vede toate. na, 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 night. 20, Vision, Ba da, vision, aici vision, nu văd eu. Bun. vision, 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 vision. Picelica cea puternică. Dar nu se vede. Jim, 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 jim. După aia să zică că nu știu Jim, ce. jim, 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 jim. Jim, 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 jim. Sia nu mă vede? Mă vede? Sia nu să-ți dau fața, unde De asta n-am vrut să vin. De asta nici n-am vrut să vin. Bine, Sia, nu, acum atunci Pa, e ok. pa, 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 pa. Las că oricum mai ne vedem de la școală și Yay, yay. cu modă și Păi, să Tom, punem cap la cap aparent să vedem scoate tablou. și cum vine. Vorbim de fetele de la domnul mă dă vorbe. Păi, dar care sunt 2005, 2007, 2007, logic. Hai, mă. Logic. Toată lumea care e în vârsta asta Chiar și care vrea să dea norme și probe, normal. Bună, Deci spalier 20 până sunt picioare întinse, flotările 30 de secunde, cred că am văzut bine 38 sau 40 pentru not la 10, pe urmă tot scazi. bă, apăsați în Și butonul. atunci luați-vă acum caietul și notați-vă. Sia și tu poți să faci asta cu notele. Tap, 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 night, tan, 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 Aveți așa, tan. în fiecare zi,
Tân, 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 tân. 4 serii de 20 de flătări. Tân, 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 tân. Tân, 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 4 tân. serii de 30 de Torci, picege. torci. Torci, torci, torci. 3 serii de 40 de flătări. Doamne, 3 serii de câte bricege? 4 serii de 30 de picege. Nu. 3 serii de câte 40 de Tam, flătări. tam. N-ai plătit biletul? Nu, uite, el este plătit. 20 de flătări. Nu. Bine, luați 4 biletul. serii de 30 de picege. De fapt, nu mi l-am plătit. 3 serii de 40 de flătări. 4 serii de 30 de extensii. 4 serii de 50 de semigenoflexiuni cu săritură. Și tot ce puteți în casă. 5 straddle, 5... Deci, 4 serii de 30 de extensii. Îi zic că eu zatin și că Și nu tot ce pot să puteți sar. în casă. Nu știu, straddle, suport. Dacă vreți să-mi pedapole, îl faceți câte 5 câte mai multe, ați înțeles? Doamne, Da. dar că eu cum sunt la mama, nu pot să fac de semi alea cu săritură. Genoflexiunile. Păi dar nu sari toată, că altfel faci numai semi-genoflexiuni cu săritură mică, deci nu sari Dar așa. nu poate, că îmi cheamă asta Păi știu, poliția. dar mama cum stă la etaj joc, de desubt de ea, e o babă și... Nu-i problemă, nu-i problemă, că nu te auzi sărind, că nu sari, nu faci tacgeam. Păi știi, dar și dacă mergi, iau o sună la Aia mi-a poliție. chemat poliția și dacă a mers. Faci în col, faci ce poți, ceea ce poți să faci aia, înăuntru. faci și ce nu, asta este. Apasă Asta e, dacă îți butonul. cheamă poliția, asta e. Nu, bine copii, ați înțeles? Și, Dani, mai ești acolo? Mor. Te-ai notat? Nu era duce până să punem gardină. Dacă aveți niște elicoptere, faceți Ador asta. asta era, ok. Sunt importante alea de forță. Da? Și Dani, față cei care țin obiectare. Normal că nu se bagă în față. Până la fel și ea, Dari, da? Bă, Bine? bă, bă. Ne mai auziți dacă e ceva, bine copii? Bine. Bine. Așa. La revedere, copii! Așa numai să... La revedere. Uite, mami, mi-ai asta. Leziozaurul. Și că poți să-i păstrezi pe toți. Păi și când trebuie să faci? Pam, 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 pam. În fiecare zi. E petrecere, Până încep școala? petrecere. Până miercuri? Vezi că eu de miercuri până sâmbătă mă duc la antrenament și de sâmbătă până duminica viitoare am vin iar aici. Că la babi nu pot să merg, că cum să stai singură acolo, că nu știu ce. Nu, de ce ai să bem? Cum pare pe ce crezi tu că tu ești? Noi avem slab. Eram la babi, stăteam și singură și nu Tam. făceam nimic. Îmi făceam și forța, îmi făceam și tot. Uite-ți o parte. Măcar și Dacă acolo, vrei dacă să- fac ceva, nu cheamă poliția. Acum cheamă poliția. Nu, da, nu mai pot eu. Mai ai nevoie de încărcător, Andrei. Da, Cât ai la sută? 16. Hai în patul alt. Du-te în patul la Vrei să te joci la club? Treci, meu. Uite și domn Popom. Dar mai întâi să-i...
Via în partea asta, uite. Câți oameni! Ce știi? Pe că trebuie să... Câți oameni! Concursul să se anuleze. Eu să închid filmarea aici.